Și majoritatea dintre voi, dacă doriți, puteți să comparați, să gustați și să vedeți Să singuri. înțelegeți că... Și zi, Andrei, o încheiere la tot video acesta. Și pot spun. Noi de la început am spus că poate spați cu ceva de amăgit, icra și ieftină cu asta scumpă. Poate este ceva de 50 de lei care se aseamnă la gust cu asta de 230. Deloc nu se aseamănă, doar numai posibil ceva la culoare, ceva la consistență. În rest, e full. 229 de lei și asta e 30 lei. Diferența 229 și 29 undeva. 30 lei în general diferența, 200 dar gustul de lei udarul. Ca la, nici gratis n-ai mâncat. ca la păcănele, te-ai dus, pac, ai apăsat de 2 ori claviatură, drun, barabană, s-a luat 100 de roni. Eu mai pe scurt nici nu Da. știu dacă câinii sau mâțile să mănânci și așa ceva. Eu mă gândesc că nici câinii, nici mățele. Dar tu ai observat, am început cu macaroanele, tot nu-s bune, și terminăm cu astea care tot nu-s bune. Dar nu terminăm, anul nu încheiat. Nu, dar am în vedere că Da. noi practic încercăm să mâncăm ceva și tăți mănâncă, dar tăți nu se uită la cât îs de bune, cât nu-s bune. În orice caz, dragi prieteni, continuați să ne urmăriți pe noi în continuare, ca să venim cu videouri și produse care dumneavoastră le-ați gustat, care nu le-ați gustat. Și Să înțelegeți care sunt mai buni. așa să venim cu ceva nou și nou și nou și nou. Chiar dacă videourile se repetă între ele unele care le-ați văzut, dar să știți, orice video care îl vedeți, el este nou și puteți să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Și este cinstit. Da, la fiecare video care îl postez eu, în comentariu jos este canalul nostru de YouTube. Abonați-vă și urmăriți-ne și puneți un like. Și hai mai repede să terminăm, când mă uit la dânsul și ne-ți faci rău. Sănătate, sărbători bună. fericite și o seară bună. Ne vedem mâine. Poți pui pauză.